Since marriage was created by God, Din cauza că căsnicia a fost creată de Dumnezeu, you're only going to be successful in marriage if you follow God's plan. vei avea succes în căsnicie doar dacă urmezi planul lui Dumnezeu. It's an important point, so don't pass over it. Este un punct foarte important, așa că nu-l trece cu vederea. Because I guarantee you some of the things I'm going to tell you, you're going to choose to ignore them or you don't want to hear it. Pentru că îți garantez că unele dintre lucrurile pe care ți le voi spune, vei alege să le ignori sau chiar nu vrei să le asculți. But I got it from the Bible, so a wise person would pay close attention. Dar eu le-am extras din Biblie și o persoană înțeleaptă s-ar concentra și ar fi atent. First of all, I don't know what your perception of marriage is. În primul rând, eu nu știu care e percepția ta față de căsnicie. I imagine that most of you come from a broken home. Îmi imaginez că majoritatea dintre voi veniți din cămine distruse. So probably your perception of marriage is it's something that should be avoided. Și s-ar putea ca percepția ta față de căsătorie este că este ceva de evitat. But I want to impress on you that marriage can be a tremendous joy. Dar vreau să știți lucrul acesta, că o căsătorie poate să fie o bucurie extraordinară. That's the desire of God. Și asta este dorința lui If we Dumnezeu. could read Proverbs 18:22. Dacă vreți, haideți să citim în Proverbe 18:22. Cine găsește o nevastă bună, găsește fericirea. Este un har pe care îl capătă de la Domnul. I believe that 100%. Eu cred lucrul acesta 100%. A good wife makes all the difference in the world. O soție bună face diferența în toate celelalte aspecte. There's one more verse. This is one of my favorite verses. Mai este un verset, unul dintre versetele mele favorite. I forgot to give it to him, so it won't be up there. Am uitat să îl dau, așa că nu este acolo. It's Ecclesiastes 9:9. I'll just read it to you. Este Eclesiastru 9:9. Enjoy life with the woman that you love. Zice așa, imediat. Petreceți viața cea trecătoare împreună cu soția pe care o iubești. That's one of my favorite commands in the Bible. Asta este una dintre poruncile mele favorite din Biblie. If God tells me to enjoy something, I am going to enjoy it. Dacă Dumnezeu mi-a zis să mă bucur de ceva, atunci eu vreau să mă bucur de acel You ceva. should also. Și voi ar trebui să faceți lucrul When acesta. you marry, that should be one of your favorite verses. Și când te căsătorești, aceasta ar trebui să fie un verset cheie pentru tine. A lot of people, when they get married, they forget to enjoy life together. Mulți oameni, când se căsătoresc, uită să se mai bucure de viață împreună. And so they'll drift apart. Așa că se depărtează unul de altul. And one day they realize they don't know each other. Și într-o zi ajung să-și dea seama că nici nu se mai cunosc. And as I go through these things today, Acum, pe măsură ce avansez în punctele de I astăzi, want you to remember something for your marriage. vreau să vă țineți minte ceva pentru căsătoria ta. If you ever wake up and you feel, my wife or my husband, they're not treating me the way I want to be treated. This is miserable. Și dacă te trezești într-o dimineață și te gândești, soțul meu sau soția mea nu mă tratează așa cum aș vrea eu să fiu tratat și mă simt mizerabil, You can change the situation by getting back to God's design. tu poți să schimbi situația întorcându-te la proiectul lui Dumnezeu. The Bible gives you very specific guidance. Biblia îți dă niște călăuziri, niște linii de călăuzire foarte specifice. So I'm going to share some of those with you. Așa că eu voi împărtăși câteva dintre ele I cu know voi. you're not married. Știu că nu sunteți căsătoriți, I may never see you again. s-ar putea să nu vă mai văd vreodată, So I pray that you would write them down, somehow remember them and apply them. așa că mă rog ca voi să le scrieți sau să le țineți minte și la timpul potrivit să le aplicați. Okay, here's the first thing I want to tell you. Uite un verset pe care vreau să vi-l zic. Men need help. Bărbații au nevoie de ajutor. If we could read Genesis 2:18. Dacă citim Geneza 2:18, Domnul Dumnezeu a zis, nu este bine ca omul să fie singur, am să-i fac un ajutor potrivit pentru el. I want to show you that verse because people make two mistakes when they read it. V-am arătat acest verset pentru că majoritatea oamenii fac două greșeli când citesc acest verset. And it will warp your thinking Și o să-ți distorsioneze gândirea if you have the wrong ideas. dacă ai ideile greșite. The first mistake is this, Prima greșeală este is that God made women to relieve Adam of his loneliness.
este că Dumnezeu a creat pe femeie, pe Eva, să-l scape de singurătate pe Adam. In other words, a woman was made for man to have a companion so he would not be lonely. Adică femeia a fost făcută ca omul să aibă pe cineva, o companie și să nu fie singur. A man definitely needs a companion. Evident, un bărbat are nevoie de companie. I can't imagine going through life without my wife and not being able to share experiences with her. Și nu-mi imaginez să trec prin viață fără soția mea și să am pe cineva cu care să împărtășesc However, lucrurile. that's not the only reason a woman was created. Dar totuși ăsta nu este singurul motiv pentru care a fost creată femeia. Here's the second mistake people make. Iată și a doua greșeală pe care o fac oamenii. And if you're a guy, I want you to hear this. Și dacă ești băiat, vreau să asculți. A lot of men think that a lady was created to serve them. Mulți oameni, mulți bărbați cred că femeia a fost creată ca să-i slujească pe ei. That is a tremendous big error. Asta este o mare, mare eroare. And I'll show you what is truth today as we go through this. Și vă voi zice care este adevărul pe măsură ce parcurgem. Women were created because man needed help to accomplish God's will. Femeile au fost create pentru că bărbatul avea nevoie de ajutor pentru a împlini voia lui Dumnezeu. In the Old Testament, the Old Testament was written in the Hebrew language. Vechiul Testament a fost scris în limba ebraică. And the word that God used for helper is the word ezer. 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 It's easy. Okay. Yeah. Deci cuvântul pe care l-au folosit acolo pentru ajutor înseamnă unul care face lucrurile mai ușoare. It's a Hebrew word that's used 21 times in the Old Testament. Deci un cuvânt evreu care e folosit de 21 de ori în Vechiul Testament. Only 2 times it refers to a woman. De fapt, de 2 ori se referă la femeie. The other 19 times it refers to God. La celelalte 19 ori se referă la Dumnezeu. Specifically help coming directly from God. Și descrie ajutorul care vine specific de la Dumnezeu, direct de la Dumnezeu. For example, Psalm 33:20. De exemplu, Psalmul 32 cu 20. There it is. 33 cu 20. Sufletul nostru nădăjdește în Domnul, El este ajutorul și scutul nostru. That word help there is the same Hebrew word that is used to refer to a woman. Acest cuvânt ajutor este același cuvânt evreiesc care se referă la femeie. The word ezer cannot mean that a woman is in any way inferior. Acest cuvânt ajutor sau cuvântul evreiesc ezer nu spune că femeia este cumva inferioară. Because it certainly doesn't mean that God's inferior. Pentru că evident că nu ne zice că Dumnezeu este inferior. And it doesn't mean that God's our servant. Și nu înseamnă că Dumnezeu ne este slujitor. Now in the 2 instances where ezer is used to refer to a woman, there's another word added. Acum, de fiecare dată în cele 2 circumstanțe când cuvântul ăsta ezer este folosit referire la o femeie, mai este un cuvânt adăugat. The word that's added means to complete. Și cuvântul adăugat este a completa. So here's what a wife is. Uite care e definiția unei soții. She was created to be a powerful helper that completes a man. A fost creată să fie un puternic ajutor care să completeze un bărbat. In my next session, I originally titled it The Power of a Woman. Următorul seminar a avut titlul original Puterea unei femei. Ladies, you will make all the difference in the success that your family has. Fetelor, doamnelor, voi aveți toată puterea să faceți întreaga diferență în succesul familiei voastre. A foolish man un om prost, un bărbat prost, is someone that will treat his wife like she's inferior. Este unul care își tratează soția ca pe ceva inferior. A foolish man does not appreciate and enjoy his wife's skills, her insight and her wisdom. Un bărbat prost nu se bucură de soția lui, nu apreciază înțelepciunea, talentele ei și percepțiile ei. In my family, I tend to trust people. Eu, în familia mea, de fapt, eu am tendința să am încredere în oameni. So oftenly in our sinful world, I get taken advantage of. Și de multe ori în lumea noastră păcătoasă, oamenii profită de mine. My wife is a better judge of character.
Dar soția mea se pricepe mai bine în a judeca caracterul A oamenilor. lot of times you women are like that. You just have an insight. Și de multe ori femeile sunt așa, voi aveți o percepție. So when I make a big decision, I know I better talk to my wife about this. Și eu, când sunt pe cale să iau o decizie importantă, știu că trebuie să vorbesc cu soția mea despre asta. Because she's going to be able to pick up things that I just can't see. Și pentru că ea este capabilă să vadă lucruri pe care eu nu le văd. Here's another way a man is foolish. Iată încă un mod în care un bărbat poate să fie prost. If you don't actively encourage your wife Dacă tu nu-ți încurajezi în mod activ soția and provide a way for her to improve her skills and her gifts, you're being foolish. și nu pregătești un mod în care tu să o ajuți pe ea să-și exercite talentele, să le crească, tu ești prost. That's part of your job before God. Pentru că asta este parte din slujba ta înaintea lui Dumnezeu. And if you do that, you'll benefit as well. Și dacă tu faci lucrul acesta, și tu vei avea de câștigat. Okay, keep all this in mind as I give you the next point. Acum țineți minte lucrurile acestea când vă zic următorul punct. In the Bible, God has established lines of authority. Acum, în Biblie Dumnezeu a stabilit grade sau linii de autoritate. 1 Corinthians 11:33. 1 Corinteni 11 cu 33. Cu 3. Dar vreau să știți că Hristos este capul oricărui bărbat, că bărbatul este capul femeii și că Dumnezeu este capul lui Hristos. And also Ephesians 5:23. Și de asemenea Efeseni 5 cu 23. Căci bărbatul este capul nevestei, după cum și Hristos este capul bisericii, el mântuitorul trupului. These verses are telling us that in the home, a wife is under the authority of her husband. Asta ne învață că într-un cămin, soția este sub autoritatea soțului ei. And the husband is under the authority of Jesus. Și soțul este sub autoritatea Domnului Isus. Paul's not saying the wife is inferior. Pavel nu spune aici că soția este inferioară. It's just that there needs to be order in the home. Spune doar că trebuie să existe o ordine în casă. And this is how God ordained that the family should work. Și așa a desemnat Dumnezeu că trebuie să funcționeze o familie. Men, listen to this. Acum, băieți, ascultați lucrul acesta. Especially you that aren't even looking at me. Listen to me for 1 second. Acum, chiar mă adresez și celor care nici măcar nu se uită la mine. Ascultați-mă măcar un pic. You need to be the leader in the family. Tu trebuie să fii liderul în familie. I want to be honest with you. A lot of men are too wimpy to do that. Vă zic sincer, mulți dintre bărbați sunt prea slabi ca să fie așa ceva. They don't have the courage to step up and be a man and do what is necessary to be the leader. Nu au curajul să dea un pas în față, să devină bărbați și să facă ce este necesar. And part of that is improving yourself Și parte din lucrul acesta înseamnă să te îmbunătățești pe tine însuți. and doing what it takes to learn what it means to be a man. Și să înveți ce înseamnă să fii bărbat în casă. If you will do that, your family will thrive. Dacă tu faci lucrul acesta, familia ta va prospera. If you think it's a joke, you'll be miserable. Dacă tu crezi că asta e cumva o glumă, vei fi mizerabil. The man's role is difficult. Rolul unui bărbat este foarte dificil. And if he's going to properly fill that role, Și dacă el vrea să împlinească acest rol într-un mod corect, you are going to need to know that the decisions you make are in line with the Word of God. tu trebuie să te asiguri că deciziile pe care le iei sunt aliniate cu cuvântul lui Dumnezeu. You want all your decisions to be for the benefit of the family. Tu vrei ca toate deciziile să fie pentru beneficiul familiei. It's not all about you. Nu toate lucrurile se învârt în jurul tău. You're a man now, Tu ești bărbat acum, you're married, ești căsătorit your responsibility is your family. și responsabilitatea ta este familia. And so if you're not searching the Word of God to find out how you should be living, you're going to make major mistakes. Și dacă tu nu cauți în cuvântul lui Dumnezeu să afli felul în care ar trebui să trăiești, tu o să faci mari greșeli. Now, if you have a major decision to make in the family, Dacă tu ai de luat o decizie importantă în familie, the husband and wife should sit down, they should discuss it. soțul și soția ar trebui să se așeze și să discute. If you don't know what to do after the discussion, Dacă nu știi ce să faci după discuție, the man's got to make a decision. bărbatul totuși trebuie să ia o decizie. Guys, don't ever say to your wife, look, you figure it out. Băieți, nu spuneți soției, ai descurcă-te tu. You've just given up your responsibility before God.
Dacă faci asta, tu renunți la responsabilitatea ta față de Dumnezeu. And here's a mistake that a lot of men make when they're raising children. Și asta este o mare greșeală pe care o fac mulți bărbați când cresc copii. And I guarantee you that this has happened in most of your houses. Și garantez că asta s-a întâmplat în majoritatea căminilor din care voi proveniți. You go to your mom or your dad Te duci la mama sau la tata when you're little. când ești mic. And you go to your dad. Te duci de fapt la tata. And you say to dad, "Can I do such and such?" Și îl întrebi, poți să fac cu tare sau cu tare lucru? What do a lot of men say? Și ce zic mulți dintre bărbați? Go ask your mom. Du-te și întreabă pe mama. Am I right? Nu e așa? You know what the man just did? Și ce a făcut atunci bărbatul? He gave up the responsibility that God gave him. El a renunțat la responsabilitatea pe care o are de la Dumnezeu. That's not what God designed. Și nu asta a intenționat Dumnezeu. That's not what a leader does. Nu asta face un lider. Now, I was smart enough to know with my children Acum, eu am fost destul de deștept să știu că în ce privește pe copiii mei, that my wife knew a lot more about their lives than I did. că soția mea știa mai multe decât mine despre viețile lor. So if it was a difficult thing, we would talk. Și deci dacă era un răspuns dificil, trebuia să vorbim. And then I would make the decision. Și eu luam decizia. A lot of kids play a game. Mulți dintre copii însă joacă un joc. They go to dad, Se duc la tata, and my dad says yes. dacă tata zice da, They go to mom, se duc la mama, mom says no, mama zice nu, or vice versa. sau invers. So they got one approval, so they go with it. Și au obținut măcar un vot da și atunci vor face. Anybody ever do that in here? Voi ați făcut așa raise ceva your hands, come vreodată? Da? Ridicați mâna dacă ați... Listen, in my house that never happened. Ascultați, în căminul meu asta nu s-a întâmplat niciodată. My children, Sam and Molly, would never play that game. Copiii mei nu jucau jocul ăsta. They knew dad was going to call the shots. Ei știau că tata urma să zică răspunsul So there was no playing. și așa că nu exista jocul ăsta. Okay, next. In Genesis 2:16. Acum, în Geneza 2:16, God gave, I'll say it this way. You all know the story of Adam and Eve, right? acum Of course. toți știți povestea despre Adam și Eva. In Genesis 2:16, God gave Adam a prohibition. Don't eat the forbidden fruit, right? Acum, în 2:16 i-a dat o interdicție lui Adam și a zis să nu mănânci din pomul oprit. Eve wasn't even on the face of the earth yet. Eva nici măcar nu era pe fața pământului. This made Adam directly accountable to God. Asta l-a făcut pe Adam să fie direct răspunzător înaintea lui Dumnezeu. And once he had a wife, it gave him the responsibility to pass this on to his wife. Și odată ce a avut o soție, l-a făcut pe el responsabil să dea mai departe această poruncă și soției. Now, I'll tell you why I tell you that in a minute. Vă zic după aia, vă lămuresc de ce menționez. But I want to tell you about a book that I read. Dar vreau să vă zic înainte și despre o carte It was citită. written by a guy who was a military commander of some of our elite fighting troops. A fost scrisă de un tip care a fost comandantul unei unități de elită militare americane. He spent many years in combat. A petrecut mulți ani pe câmpul de luptă. Now his job is to train other elite soldiers for combat. Acum slujba lui era să antreneze alți soldați de elită pentru teatrul de The operațiuni. book is a series of principles he learned in combat. Și cartea este o serie de principii pe care le-a învățat pe câmpul de luptă. Here's the first principle. Și unul dintre principii. Men, remember this. Țineți minte, bărbați. The leader is responsible for everything. Liderul este responsabil pentru toate. On a combat mission, Pe un teatru de operațiuni militare, individuals may make mistakes. indivizii pot să facă greșeli, People may die. s-ar putea să moară oameni, Equipment fails. se strică echipamente, But the one that is responsible for that is the leader. dar omul responsabil pentru toate este liderul. And you never want to give up your responsibility and blame somebody else. Și niciodată nu trebuie să renunți la responsabilitate și să dai vina pe altul. Man, if things aren't working good in your family, Bărbați, dacă lucrurile nu merg bine în familie, as a leader, don't sit there and blame your wife. ca și lider nu sta acolo și dai vina pe soție. You would want to look at, what am I doing wrong Tu trebuie să te întrebi, ce fac eu greșit? that's causing my wife to be this way?
și o face pe ea, pe soția mea să fie așa. And I'll give you some good tips here in a minute. Și voi da niște secrete aici. Here's a second principle. Al doilea principiu. Don't blame anybody else. Nu da vina pe nimeni altcineva. Acknowledge that you're making mistakes, admit that you failed. Recunoaște că faci greșeli, recunoașteți dezamăgirile And then develop a plan to win. și dezvoltă un plan de a câștiga. That's what you got to do in your marriage. Asta trebuie să faci în căsnicie. Here's an example. Hai să vă dau un exemplu. I like to go to this certain gym to lift weights and work out. Mie îmi place să mă duc la o sală de forță să ridic greutăți. The other day, this musclehead walks in. Musclehead. Musclehead That is... probably doesn't translate. The other day, this guy walks into the gym. He is massive. Ok, și intră într-o zi un tip care în sala de forță și el este foarte mare. It was pretty obvious that steroids were his best friend. Era foarte evident că el și steroizii erau prieteni. And he was telling his buddies about his wife. Și el povestea prietenilor lui de acolo despre soția lui. It might have been his wife, might have been his live-in girlfriend. I don't know what. Nu știu dacă era chiar soția lui, era ori soție, ori cea cu care locuia. I only know they have a small child. Doar știu că au împreună un copil. And this Mr. Steroids Să-i zicem domnul steroid was telling his buddies about how his wife was screaming at him. povestea prietenilor lui cum soția țipă la el. And she was telling him, "Get out! Get out!" Și țipa la el și ieși afară de aici. He was complaining about how mean and how nasty that woman was. Și se plângea de cât de rea și cât de rea e femeia aceasta. Do you feel sorry for him? Te simți cumva, îl compătimești? I didn't. Eu nu. I said to him, "Listen." I-am zis lui. Actually, I didn't say this to him because he was pretty big. Nu i-am zis chiar așa, ascultă-mă, că era... But this is what I thought. Dar uite ce am gândit. Buddy, it's your fault. Amice, e vina ta. What are you doing wrong that caused her to be so mean and nasty? Ce faci tu greșit de o face pe ea să răspundă în felul acesta? Admit that you're responsible and come up with a plan to fix it. Recunoaște că tu ești responsabil și inventează un plan ca să repari lucrurile. Think about this. Gândește-te la asta. Was she that way before he married her? A fost ea așa înainte să se căsătorească cu ea? I mean, if she was, he's a real idiot. Am I right? Dacă chiar era așa, atunci el a fost un idiot, nu? I mean, come on. Who would marry a girl like that? Cine s-ar căsători cu o fată așa? Unless she had a great body, Doar pentru excepție dacă avea un trup extraordinar. and that's all he thought about. Și doar la asta se gândea el. Well, then he was a real fool. Atunci a fost un mare prost. And if she wasn't that way before they got married, Dar dacă ea nu a fost așa înainte să se căsătorească, then he made her that way. atunci el a făcut-o să fie Am așa. I right? Nu e așa? There's only two things. Doar două posibilități She sunt. was that way before, or you made her that way. Ori ea a fost așa înainte, ori tu ai provocat-o să devină așa. Now, learn how to treat her properly. Acum, învață să o tratezi cum se cuvine, Take responsibility. asumă-ți responsabilitatea, It's your only hope to change her. este singura ta șansă să o schimbi. You know what a foolish man will do? Știi ce va face un bărbat prost? A wimpy man? Unul slab? He's going to walk away. Va pleca. He's going to give up. Va renunța. He'll find some new babe. Va găsi o altă puicuță. That's not what God wants for a man. Nu asta vrea Dumnezeu de la un bărbat. Okay, and last word on this issue of this design of God. Un alt cuvânt despre acest plan al lui Dumnezeu. Everybody listen. Ascultați-mă cu atenție. It's intended for the benefit of a woman. Are intenția să dea beneficiu femeii. This chain of command, it's for the woman's benefit. Acest lanț al autorității este pentru beneficiul femeii. It's not meant to suppress a woman. Nu este pentru a oprima femeia. My next couple points will illustrate this. Și următoarele puncte pe care le zic o să ilustreze faptul acesta. Okay, next point. Următorul punct. A husband is to love his wife. Un bărbat trebuie să-și iubească soția. It sounds so simple. Sună așa simplu, It's not simple. dar totuși nu e simplu. And I'll show you why. Și vă zic de ce. The most concentrated biblical teaching on marriage is in Ephesians chapter 5. Învățătura cea mai condensată din Biblie despre căsnicie este în Efeseni 5. Specifically, chapter 5 verses 25 to 33.
Capitolul 22 to 5, 33. de la 22 la mai departe, 33. You should read it sometime. Ar trebui să citiți. Paul gives clear instructions about how a man should treat his wife. Pavel dă instrucțiuni clare despre cum un bărbat trebuie să-și trateze soția And how a wife should treat her husband. și cum soția trebuie să-și trateze soțul. But in those 11 verses, Dar în acele 11 versete, 3 times Paul commands a guy to love his wife. de 3 ori Dumnezeu poruncește unui bărbat să iubească pe soția lui. Now, keep this in mind if you're a guy. Acum, țineți bine minte dacă ești băiat. If it was so easy for a man to properly love his wife, Dacă ar fi fost așa simplu pentru un bărbat să-și iubească cum trebuie soția, God wouldn't have to give a man this command. Dumnezeu nu-i dădea o poruncă bărbatului să facă And asta. God would not have to repeat it 3 times in 11 Și verses. Dumnezeu nu era nevoit să repete de 3 ori această poruncă în 11 versete. Now, many of you men are thinking, no problem. Poate mulți dintre voi zice, dar nu e nicio problemă. I can make love to my wife anytime. Eu pot să fac dragoste cu soția mea în oricând, la orice oră. The only problem, Singura problemă, these verses are not referring to sexual love. acest verset însă nu se referă la dragoste sexuală. In the Greek language, there are different words for love. În greacă sunt mai multe cuvinte pentru dragoste. In these 3 verses, Paul uses the Greek word akapeo. În aceste versete, Pavel folosește cuvântul grecesc akapeo. It's a strong sacrificial love. Este un cuvânt care descrie o dragoste puternică și care se sacrifică. It's the same type of love that Jesus had for us. Este același tip de dragoste pe care Domnul Iisus l-a avut față de noi. Paul is telling us that a man should be willing to sacrifice for his wife. Aici Pavel spune că un bărbat ar trebui să fie capabil să se sacrifice pentru soția lui. Last night I was talking about how do you know if you're really in love? Aseară v-am zis, v-am întrebat, cum știi dacă într-adevăr ești îndrăgostit? So if you're a guy Deci dacă tu ești băiat and you say I'm in love with her, și zici sunt îndrăgostit de ea, my next question would be, are you willing to sacrifice for her? te întreb următoarea întrebare, ești gata să te sacrifici You pentru say ea? you love her. Tu zici că o iubești. And as if you were a man, you would need to ask a question. Și dacă ești bărbat, ar trebui să spui o întrebare. What do I need to sacrifice? Atunci ce trebuie să sacrific eu? And the answer has a lot of aspects to it, which I want to show you. Și sunt multe aspecte la răspunsul acesta. Part of that is if there is something in your life that keeps you from loving your wife the way she needs, you should sacrifice it. Dacă există ceva în viața ta care te reține în a iubi pe soția ta așa cum trebuie, tu trebuie să renunți. And the other part of that is to figure out what does my wife need to feel loved? Și un alt aspect este ce are nevoie soția mea ca să se simtă iubită. The answer is different for different women, but I'll give you some guidelines in a minute. Acum, răspunsul e diferit pentru diverse femei, dar vă zic doar câteva linii generale. The book of 1 Peter gives us some guidelines on this. Cartea 1 Petru ne dă niște indicii cu privire la asta. 1 Peter 3:7. 1 Petru 3 cu 7. Bărbaților, purtați-vă și voi la rândul vostru cu înțelepciune cu nevestele voastre, dând cinste femei ca unui vas mai slab, ca unele care vor moșteni împreună cu voi harul vieții, ca să nu fie împiedicate rugăciunile voastre. I'll give you 4 things you could learn from that verse if you're a man. Vă zic 4 lucruri pe care le poți învăța din acest verset dacă ești bărbat. Number 1, Primul lucru, and before I give them to you, și înainte să vi le zic, if you're going to sit there and you're going to say, this is too much trouble, I am not going to even listen. dacă tu stai pe scaun și te gândești, da, asta este prea greu, nici măcar nu o să depun efortul să ascult ce zici. And if you have a girlfriend, then I'd say, don't tell me that you love her. Și dacă tu ai o prietenă, eu ți-aș zice nici măcar să nu-mi povestești că o iubești. Because these are the things you should be willing to do if you're in love. Pentru că astea sunt lucruri pe care trebuie să le faci dacă ești îndrăgostit. First of all, you're to study your wife. Tu trebuie, în primul rând, să studiezi soția ta. Learn what she needs to flourish and to grow and to blossom. Învață de ce are ea nevoie ca ea să crească, să înflorească. Learn what issues she's dealing with. Învață cu ce probleme se confruntă ea. And learn how to help her deal with these things. Și învață cum să o ajuți să rezolve aceste probleme. Know her moods. Cunoaște-i toanele.
You know your wife is going to go through different periods of moodiness. Tu știi că soția ta trece prin diverse perioade de toane, să zicem. It's a fact of life. Am I right? Este un fapt dovedit în viață, nu? So you have to learn to understand these things. Deci tu trebuie să înveți să înțelegi aceste perioade. Know what she's hoping for, know what she's afraid of. Să știi care sunt speranțele ei, care sunt fricile ei. Guys, the most important ministry you can possibly ever have is to your wife and your kids. Băieți, cea mai importantă lucrare de la Dumnezeu pe care o poți avea în viață este către soția ta și către copiii tăi. Don't forget that. Să nu uitați A lucrul. few weeks ago I asked my wife, what makes you feel loved? Am întrebat-o acum câteva săptămâni pe soția mea, ce te face pe tine să te simți iubită? I expected her to say, take me places. Mă așteptam să-mi zică să mă duci în călătorii. Buy me flowers. Cumpărăm flori, Go out to dinner. să ieșim în oraș să mâncăm împreună. All the things I like to do. Lucrurile astea și mie îmi place să le fac. You know what she said? Dar știi ce a zis ea? She said, I feel you love me when you fix things around the house. A zis, eu simt că mă iubești când tu repari lucrurile din casă. What? Ce? You know, but that's what she needed. De asta avea nevoie. If there's something falling apart in the house, she don't think I care about her. Dacă sunt lucruri care se strică în casă, ea se gândește că nu-mi pasă. Second thing this verse is telling us. Al doilea lucru pe care îl zice versetul acesta. You need to be at home with your wife. Trebuie să fii acasă cu soția ta. Never neglect your wife because of your career or for a ministry. Să nu-ți neglijezi niciodată soția din cauza carierei tale sau lucrării tale. Don't be so busy running around solving other people's problems and making money, and then now your family is a wreck. Nu te ocupa așa de mult să alergi în toate părțile, să ajuți pe toți sau să faci bani și familia ta este o epavă. It's ridiculous. E ridicol. I neglect my family, they're a wreck. Dacă eu neglijez familia mea, familia ajunge o epavă. Somebody has to come fix them. Cineva de afară trebuie să vină să-i repare pe ei. They're never at home, their family's a wreck. Și nici ei nu sunt niciodată acasă și familia lor de Now I gotta asemenea e go fix epavă. them. Și eu să mă duc eu la ei să-i repar pe ei. And everybody's a wreck. Și toată lumea este o epavă. So take care of things in your family. Așa că ocupă-te de lucrurile din familia ta. Third thing. Al This treilea verse lucru, ce zice versetul. A man, you're supposed to honor your wife Bărbatul trebuie să-și onoreze soția, and treat her like she's precious, să o trateze ca și cum este prețioasă and that you admire her and that you're proud of her. și că o admiri și că ești mândru de ea. Never let anybody put her down in any way, including your kids. Nu lăsa pe nimeni să o jignească, nici măcar pe copiii tăi. Part of that is to have manners toward your wife. Asta implică să ai maniere față de soția ta. You're supposed to treat your wife like she's this beautiful, expensive vase that is just so fragile. Ar trebui să-ți tratezi soția ca și cum este această vază frumoasă, scumpă și foarte fragilă. And in that little vase is a precious treasure. Și în această vază se găsește o comoară prețioasă. That's the attitude you should have to your wife. Aceasta este atitudinea pe care ar trebui să o ai față de soția ta. Be the knight in shining armor that treats your wife like a princess. Fii acel cavaler într-o armură sclipitoare care își tratează soția ca pe o prințesă. Look at little kids when they play. Uitați-vă la copiii mici care se joacă. What does a little boy dress up as? În ce se costumează un băiețel? Maybe he's the superhero, Poate că el este supereroul or he's the Viking. sau vikingul. And what does the little girl dress up as? Și în ce se costumează fetița? She's a little princess. Ea este prințesă. Am I right? Nu e așa? And that's how we're made. Așa am fost făcuți. So don't ignore that when you get older. Așa că nu ignorați lucrul acesta când creșteți mai mari. Fourth point. Al patrulea punct. If you look at the last part of that verse, Dacă vă uitați la ultima parte din verset, I call it the penalty clause. eu numesc loviturile de departajare sau penalty. If you don't treat your wife properly, don't expect God to answer your prayers. Dacă nu îți tratezi bine soția, nu te aștepta ca Dumnezeu să-ți răspundă la rugăciuni. I would say honestly, God must feel very strongly about this, no?
Parcă îmi dă senzația că Dumnezeu e foarte serios cu privire la lucrurile acestea, nu? Treat your wife bad. Don't get down on your knees and pray. Dacă îți tratezi rău soția, nu veni la mine în genunchi să te rogi. Because God's like this. Pentru că Dumnezeu e așa. Okay? So I remember that all the time when I treat my wife bad. Mi-aduc aminte mereu de lucrul acesta când îmi tratez soția rău. So let's just assume you've studied your wife. Haideți să presupunem că ți-ai studiat soția. Now you need to figure out, what do I sacrifice? Acum trebuie să te gândești, să-ți dai seama ce trebuie să sacrific. I'm going to give you about 8 things you should sacrifice. Zic vreo 8 lucruri care ar trebui sacrificate. I call them marriage killers. Și le numesc niște ucigători de căsnicie. If you're involved in these things I'm going to talk about, your wife's not going to feel loved. Dacă tu te implici între unul dintre aceste lucruri despre care eu le menționez, soția ta sigur nu se va simți iubită. She'll be miserable and she'll start to resent you. Ea se va simți mizerabilă și se va îndepărta de tine. Number 1 on the list of sacrifice. Primul lucru în lista sacrificiilor. If you have male friends that are a poor influence on you. Dacă tu ai prieteni, alți băieți, amici care sunt o influență greșită pentru tine, Bad company corrupts good character. pentru companiile greșite sau prieteniile greșite strigă caracterul, corupt caracterul. That's in 1 Corinthians. Asta zice în Corinteni, în primul If Corinteni. your wife doesn't like your friends, Dacă soției tale nu-i place de prietenii tăi there's probably a very good reason for it. și probabil are un motiv foarte bun. A wise man will listen to her concerns. Un bărbat înțelept va asculta de preocupările ei. Who's your priority, guys? Cine este prioritatea ta, băieți? It's your wife, number 1. Este soția ta, numărul 1. Also, if you don't spend enough time with your wife because you're out with your buddies, that would be a bad thing. De asemenea, dacă tu nu petreci suficient timp cu soția pentru că tu ai ieșit în oraș cu prietenii tăi, este un lucru greșit. Number 2. Numărul 2. If you have female friends, Dacă ai prietene, adică fete prietene, you need to break off the relationships. tu trebuie să întrerupi relațiile acestea. If you ever find that you enjoy talking to another woman more than your wife, Dacă tu te găsești în poziția în care îți place să vorbești cu altă femeie mai mult decât cu soția ta, you are steps away from adultery. tu ești la câțiva pași de adulter. I have guidelines in my life. Eu am niște linii de conduită pentru viața mea. I never talk to another lady without her husband being there. Nu vorbesc cu altă doamnă fără ca să fie în preajmă soțul ei. And when I say there, I mean in the conversation. Și când zic că este acolo, înseamnă că și el este implicat în conversație. I don't have any good female friends. Nu am nicio prietenă de sex feminin. And part of that is, if you're Facebooking or texting another girl, cut it off. Și un alt aspect, dacă tu scrii pe Facebook sau mesaje în telefon altei femei, altei fete, renunță la obiceiul ăsta. One of the guys I work with was telling me that he's been Facebooking some of his old high school girlfriends. Unul dintre prieteni de colegi de muncă mi-a zis cum el scria pe Facebook unor prietene pe care le-a avut în liceu. I said to him, Jay, are any of these girls married? I-am zis, da, Jay, fetele astea sunt căsătorite? He said, yeah, of course. Da, bineînțeles. I said, don't you see anything wrong with that? Și nu vezi nimic greșit în ce faci? He didn't. El nu vedea. It's extremely foolish. Dar este foarte prostesc. I wouldn't want a guy texting or Facebooking my wife. Eu n-aș vrea ca un tip să dea mesaje pe Facebook soției mele. Are you kidding? Glumești? Same thing. My wife wouldn't want me texting one of her girlfriends. Eu, de asemenea, soției mele nu i-ar plăcea ca eu să scriu mesaje unei prietene. It's only trouble. Astea toate aduc doar necazuri. Number 4. Numărul 4. Your habits could be marriage killers. S-ar putea ca obiceiurile tale să ucidă căsnicia. Maybe you're spending your family money on foolish pleasures. Poate tu îți cheltui banii familiei pe niște plăceri prostești. Here's another thing women hate. Iată un alt lucru pe care femeile le urăsc. They hate when their husband's sitting there biting his fingernails. Urăsc când soțul stă acolo și își mușcă unghiile. Ladies, would that be a little bit of a turn off? Ar fi ceva enervant? So you would not, hey, this is an example of a habit that's got to go. De exemplu, asta este doar un exemplu de un obicei la care trebuie să renunți.
to cut some of these out because it's getting late. Trebuie să renunț la câteva informații că e târziu. Here's another important one. Controlling parents. Un alt lucru. Părinții care te controlează. You may need to sacrifice controlling parents. S-ar putea să trebuiască să renunți la părinții care te controlează. Yesterday we read Ephesians 5:31. Ieri am citit Efeseni 5:31. It says, "For this reason a man should leave his mother and his father." Și spune pentru același mod, de aceea trebuie să lase omul pe tatăl său și pe mama sa. This isn't just talking about physically leaving. Asta nu înseamnă doar să pleci din casa lor. The bigger problem is awfully mental. Cea mai mare problemă de obicei este mentală. Make sure that there are no relationships that are between you and your parents that are going to hurt your relationship with your wife. Fii sigur că nu există o relație între tine și părinții tăi care să rănească pe soția ta. For some men, Pentru unii bărbați, the desires of their mother are more important than the desires of their wife. dorințele mamei lor sunt mai puternice sau mai importante decât dorințele soției lor. That was the situation when I was growing up. Asta era situația când am crescut eu. My dad put his mother first. Tatăl meu își punea pe mama lui pe primul loc. My mom's 80 years old. My mom is 80 years old. Mama right mea are 80 de ani acum. now. She still hurts from that. Și încă este rănită de lucrul acesta. When she tells me about this, she starts to cry. Și când îmi povestește lucrurile astea, începe să plângă. If your wife is becoming mean and nasty and miserable, check that. Dacă soția ta devine răutăcioasă și se simte mizerabilă, gândește-te la aspectul acesta. Moms are often so used to controlling the lives of their children that they forget to let go when they get married. De multe ori, mamele sunt foarte obișnuite să controleze viața copiilor lor și când ei se căsătoresc, uită să le dea drumul. You should do whatever you need to do to make sure that your mom or your mother-in-law is not controlling you. Trebuie să faci tot ce ține de tine, tot ce trebuie ca să te asiguri că mama ta sau soacra ta nu te controlează. And believe me, they will try. Și credeți-mă că ele vor încerca. Okay, second characteristic of this agapeo love A doua caracteristică această dragoste agape is that you should treat her in a loving fashion whether you feel like you're in love or not. trebuie să o tratezi cu dragoste, chiar dacă te simți îndrăgostit sau nu te mai simți îndrăgostit. If you're gonna love somebody, it takes a decision, day in and day out. A iubi pe cineva înseamnă să decizi în fiecare zi lucrul acesta. There are times when there are times when I don't feel like I love my wife. Sunt momente în care eu nu mă mai simt așa îndrăgostit de soția mea. I mean, we don't have fireworks going off in our backyard every day. Nu avem foc de artificii în curtea noastră în fiecare zi. But that should not change the way you treat your wife. Dar asta nu trebuie să schimbe felul în care tu îți tratezi soția. And I've learned this. Și eu am învățat lucrul ăsta. Your feelings will always follow your actions. Întotdeauna sentimentele tale vor urma acțiunile tale. So if you don't feel like you love her, Așa că dacă tu acum nu te simți că o iubești treat her like you love her and the feelings will come back. și tratează-o ca și cum o iubești, tratează-o cu iubire și sentimentele vor urma. Okay, third characteristic of agapeo love. A treia caracteristică a dragostei agape. Even if a person doesn't deserve it, we're to love them anyway. Chiar dacă o persoană nu merită, noi trebuie să-l iubim oricum ar fi. That's part of this sacrificial love. Asta înseamnă dragoste care se sacrifică. So don't ever say, she's not treating me right, so I'm not going to treat her right. Deci niciodată să nu spui, ea nu mă tratează bine, așa că nici eu nu o voi trata bine. Remember, a leader takes responsibility. Amintiți-vă, un lider își asumă răspunderea. Okay. 4 minutes, I have 7 ways to love your wife. 4 minute. Am 7 feluri în care poți să-ți iubești soția. First, be affectionate. Primul lucru, fii Guys, afectiv. if you're not writing this down, I feel so sorry for you. Băieți, dacă voi nu vă notați chestiile astea, chiar îmi pare rău de voi. But I know men don't take notes, so I understand. Știu totuși că bărbații They got nu... great memories. They don't need to take notes. Ei au memorie foarte bună, n-au nevoie să scrie. Listen, when a man shows affection for his wife, he's shown her that he cares about her. Când un bărbat arată afecțiune față de soția lui, îi spune că o iubește. One of the ways is to hug her. Unul dintre moduri este să o îmbrățișeze. When I come home from work, my wife says to me,
Când eu vin acasă de la muncă, soția îmi zice, I just want to feel your arms around me. vreau să simt brațele tale în jurul meu. That's the first thing we do. Asta e primul lucru pe care îl facem. Before dinner. Înainte să mâncăm, să ne If you așezăm can la masă. imagine. Dacă vă puteți imagina așa ceva. Here's number 2. Write her a little note. Al doilea lucru, scrie niște notițe A little love note. sau un bilețel de dragoste. Put it in a little envelope. Puneți într-un pliculeț And when you leave for work, sneak it on her pillow. și când pleci la muncă, trecoară acolo sub pernă. She'll find it. O să găsească ea. In the summer, I was talking to a young guy În vară vorbeam cu un tânăr and his wife. și soția lui. They were married about 2 years. Erau căsătoriți cam de 2 ani And they were unhappy. și erau foarte nefericiți. Great people. Oameni extraordinari. But marriage hasn't been like they thought. Dar căsătoria nu devenise cum își imaginau ei. It's getting a little boring. Devenise cam plictisitoare. And I asked her, what would make you feel loved? Și am întrebat-o pe ea, ce te face pe tine să te simți iubită? She said, oh, if he would just write me a little poem. Dacă mi-ar scrie o poezie. Men don't write poems, am I right? Bărbați Mostly. nu prea scriu poezii, nu așa? I was talking to him later and he said, boy, I would love to write her a poem, but I just can't do that. Și vorbeam cu el după aia și zicea, mi-ar plăcea să-i pot să scriu o poezie, dar nu sunt în stare. I said to him, I-am Tony, zis, Tony, Google up some love songs. caută pe Google niște cântece de dragoste. I do it all the time. Eu fac asta tot timpul. I'll tell you, go back into the 1970s, love songs in America. There's a lot of good ones. Du-te și caută cântece din 1970, sunt foarte frumoase. Copy a few lines, Copiază câteva rânduri, personalize it, personalizează un pic, tell her you love her, spune că o iubești, sign your name, semnează-te you're done. și ai terminat. Copy and paste. E copy-paste. Look, here, look it. Here's a little one I gave her. Gave Uite, him. un indiciu care i l-am zis. Listen to this song. Ascultă la cântecul acesta. You fill my heart with very special things. Tu mi umpli inima de lucruri foarte speciale. With angel songs. Cu cântece ale îngerilor. With wild imagining things. Cu lucruri, imaginații sălbatice. You fill my soul with so much love Tu mi umpli sufletul cu multă dragoste. that everywhere I go, I'm never lonely. Că oriunde mă duc, niciodată nu sunt singur. With you around, who could be lonely? Cu tine lângă mine, cine ar putea să fie singur? Ladies, would you like to get a little note like that? V-ar plăcea, fetelor, să Raise your hands primiți un if bilețel yes, așa? right? Of course. Evident. Listen, that's from that's the theme from Love Story. Asta este tema filmului acela, Poveste de dragoste. I didn't write that. N-am scris-o eu. No way. Nu, n-am fost Here's capabil. another one. Iată altul. Yes, you're lovely. Da, tu ești frumoasă. Your smile is so warm Zâmbetul tău este așa de călduros and your cheeks so soft. și obrajii tăi așa de moi. There is nothing for me but to love you. Nu-mi rămâne nimic de făcut decât să te iubesc. And the way you look tonight, Și felul în care arăți în seara aceasta, that's Frank Sinatra. asta este Frank Sinatra. It's important. E important. And wives, you could do the same for your husband. Acum, soților, și voi puteți face același lucru pentru soți. I opened up, I came here, I packed, I came here. Eu mi-am făcut bagajul să vin aici, I opened up my briefcase mi-am deschis aici bagajul and there's a little envelope. și era acolo un pliculeț. I don't know what's in it. Nu știu ce e în el. I don't want to read it until I'm back on the airplane. Nu vreau să-l citesc până când nu mă găsesc din nou pe avion. My wife sent me a text. Did you open up that envelope? Și soția mea mi-a dat un mesaj. Ai deschis I said, bilețelul? I can't. I must concentrate. I-am zis, nu pot, pentru că trebuie să mă concentrez. So I'm looking forward to this. Așa că de-abia aștept să-l deschid. Okay, next thing you could do to show her affection. Un alt lucru pe care poți să-l faci ca să-i arăți afecțiune. Send her flowers. Trimite-i flori. Don't wait for her birthday or her anniversary. She expects them on those days. Nu aștepta să fie ziua ei sau să fie aniversarea, pentru că atunci se așteaptă. Surprise her. Surprinde-o. You may say, I don't have any money. Dar poate îmi zici, dar n-am bani. Your neighbor has a beautiful garden. Get in there. Vecinul tău are o grădină frumoasă. Intră puțin acolo. They'll understand. O să te înțeleagă. It's for a good cause. E pentru o cauză bună. Okay, number one. Hold her hand in public. Un lucru important, ține-o de mână în public. I was talking to another young couple. Vorbeam iară cu un alt cuplu tânăr. She says, he'll never hold my hand in public.
El nu mă ține niciodată de mână când suntem în Are public. you ashamed of me? Ți-e rușine cu mine? He said, look, I'm just too inhibited. I just don't like physical affection in public. El a zis, sunt prea inhibat, nu mă pricep, nu-mi place afecțiunea fizică în public. His poor wife sitting there practically begging him to hold her hand in public. Și soția lui era acolo lângă el și parcă îl implora să o țină de mână. What should he do? Ce ar trebui să facă? You don't have to pray about this. Nu trebuie să se roage, să vadă ce să Hold her facă. hand, man. Hold her Ține un hand. pic de mână. Right? Okay. Next. Următorul lucru. Hug and kiss her before you leave for work. Îmbrățișează-o și sărută-o înainte să pleci la muncă. Somebody told me a long time ago. Cineva mi-a zis cu mult timp în urmă. Before you go to work, leave your wife well kissed. Înainte să pleci la muncă, lasă-o pe soția ta bine pupată peste tot. And listen, I just added something. you added something. That's okay. Maybe. But listen. Here's the most important part of this. Asta este lucrul cel mai important aici. Don't just do these things when you want to have sex with your wife. Nu fă lucrurile acestea doar când vrei să obții sex de la ea. She'll see through that and she will resent you. El va vedea intenția ta și se va îndepărta de tine, te va respinge. It's got to be a way of life for her. Trebuie să fie un mod de viață pentru ea. Okay, second way to make her feel loved. Un al doilea lucru prin care poți să o faci să simtă iubită. Men, you'll hate this one. Bărbaților, veți urâ lucrul acesta. Make intimate conversation a priority. Faceți din conversațiile intime o prioritate. Find out what are you feeling? Află cum te simți. What's your interests? Care sunt interesele tale? What do you do all day? Ce faci toată ziua? And don't say it that way. Dar nu zice chiar așa. A wife won't appreciate that. Nu you know what I mean? va aprecia The lucrul house is acesta. a mess. There's no food. What you do all day? De sensul ăsta, ia uite ce dezastru e în casă, nu e mâncare, ce ai făcut toată ziua? That's not intimate conversation. Nu asta înseamnă Right? conversație intimă. And when your wife is pouring out her heart, never criticize her. Și când o soție își deschide inima față de tine, nu o critica. And don't get angry at her. Nu te supăra pe ea. Because she's not going to share anymore. You shut her down. Pentru că ea nu-ți va mai zice data viitoare. Îi vei închide comunicarea. And do not ever interrupt her. Și niciodată nu o întrerupe. Next. Următorul lucru. This is part of conversation. Asta e parte dintr-o conversație. Most people are terrible at this. Și majoritatea sunt groaznici la punctul What I'm acesta. going to tell you next. La ce vă voi povesti acum. Learn to have a balanced conversation. Învățați să aveți o conversație echilibrată. It's like if you got 30 minutes, Acum, dacă tu ai 30 de minute la dispoziție, 15 minutes you should be sharing your feelings, your thoughts, your hopes. 15 minute să zici despre sentimentele tale, despre dorințele tale, speranțele tale. 15 minutes she should be sharing. 15 minute ar trebui să zică și ea. And don't get out your phone and Nu scoate telefonul și cronometrează. it should learn to be natural. Ar trebui să înveți să devină ceva natural. If you talk the entire time and don't give the other person a chance to talk, Dacă tu vorbești tot timpul și nu-i acorzi celelalte persoane să vorbească, they feel you don't care. se simt că nu-ți pasă. And if you don't share what's in your heart with your wife, Și dacă tu nu-i povestești soției tale ce e în inima ta, she's going to feel he doesn't want to give me the best part of him. ea va simți că el nu vrea să-mi dea partea lui cea mai bună. I said people are poor at this. Acum, eu v-am zis că mulți nu se descurcă bine la Some asta. people come to me to talk, Vin unii oameni și vin să vorbească and I feel like they're giving me a seminar. și simt că îmi zic un seminar They just go and go and go. și continuă și continuă și Are continuă. we having a conversation or am I back in school? Noi stăm de vorba acum sau tu te-ai pus să-mi predai? My mother-in-law is terrible at this. De exemplu, soacra mea nu se descurcă deloc la lucrul ăsta. About a year ago, she called me on the phone. Acum vreo un an m-a sunat la telefon. She didn't call me. I made a mistake and answered it. De fapt, nu m-a sunat ea, eu am greșit și am răspuns. So she starts talking and talking and talking. Și a început să vorbească. And so I was laying on the couch. Eu stăteam pe canapea I fell asleep. și am adormit. Honestly. Vă zic I sincer, woke up about 20 minutes later. m-am trezit după 20 de minute She's still talking. și încă vorbea. She didn't even miss me. N-a simțit că am ieșit din Who conversație. knows how long this could have gone on? Nu știu cât ar fi putut dura.
If your conversation is that way, you're making a terrible mistake. Dacă stilul tău de conversație e așa, atunci faci o mare greșeală. Okay, and the last one, Și ultimul, next to last. aproape Listen, ultimul, be committed to your family. fii angajat față de familia ta. If you want your wife to Devotat. feel loved, be committed to the family. Dacă vrei ca soția ta să se simtă iubită, fii devotat When you familiei. got kids, play with your kids. Când ai copii, joacă-te cu copiii tăi. Read with them. Citește cu ei. Snuggle in bed Bagă-te în pat cu ei, with your kids. cu copiii. Play sports with them. Practică sporturi cu ei. I told you several stories of ladies that divorced their husbands because they were poor dads. V-am povestit despre mai multe doamne care au divorțat pentru că soții erau tați groaznici. Okay, gotta cut them all out. I'll give you one last one. Vă mai zic unul. Serve her. Slujește-o. Another one that men hate. This is Un alt another lucru one. care bărbații urăsc. I'll give you an example. Vă dau un exemplu. After you eat dinner, După ce tu îți mănânci cina, your wife's been slaving in the kitchen. She's got the kids hanging all over. soția ta a slugărit prin bucătărie, copiii sunt agățați de ea She makes you this great meal. și ți-a pregătit o masă You excelentă, sit down, you eat the meal. tu te așezi, mănânci, You get up, te ridici, you burp, râgâi and then you go and you lay on the couch. și după aia te așezi, te tolănești pe canapea. Ladies, are you going to feel loved? Doamnelor, asta vă face să vă simțiți iubite? Are you feel appreciated? Simțiți aprecierea? Absolutely not. Evident că nu. And here's the worst part. Și iată care este partea mai urâtă. The man's on the couch, he gets his hour nap. Bărbatul se așează pe canapea și ia o oră de somn. Now he's well rested. Acum s-a odihnit. He's in a mood for some Este are chef de ceva, but here's his wife. dar iată cum e soția lui. She's washing the dishes, Ea spală vasele, taking care of the kids, ea aranjează copiii, putting them to bed. îi duce la culcare She's exhausted. și e epuizată. Her husband's burping and sleeping. Și soțul ei în timpul ăsta râgâie și doarme. Is she going to be in the mood to make love? Va avea ea chef să facă dragoste? If you think yes, you're crazy. Dacă tu crezi că da, atunci ai nebunit. This is a foolish man. Ăsta este omul prost. The best thing you could do is help your wife. Cel mai bun lucru pe care poți să-l faci este să-ți ajuți soția. You should be in the habit. Ar Help trebui her with the dishes. să-ți fie obiceiul să ajuți cu vasele. I know maybe you'll say, well, this is not our culture. Poate tu zici, de asta nu stă în cultura noastră. But it's in the Bible. Dar asta este în Biblie. Serve her. Slujește-o. Wash the dishes, take care of the kids, clean the floor. Spală vasele, ai grijă de copii, dă cu mopul. Last thing. Ultimul lucru. The well-being of your wife is directly dependent on how you treat her. Starea ei de bine ține direct de tine, de cum o tratezi tu. It will show in her physical appearance. Și se va vedea chiar și în felul cum arată ea. I'll give you an example. Vă dau un exemplu. Before I met my wife, Înainte să o întâlnesc pe soția mea, 16, right? avea 16 ani, da? I went out with this cute little girl. Am ieșit odată cu o fetiță, Her name was Sharon. cu o fată. Eu o chema Sharon. Beautiful, blonde hair, sweet little kid. Frumoasă, dulce, cu părul blond. You know, you're 14 or 15, whatever it was, you have a crush on them. You know how that is? Știi cum e, la 14-15 ani și ți-a pus pata. Anybody ever have a crush on a girl? Ați avut vreodată așa ceva? Yeah. Da. Okay, so, all right, so now let's fast forward like 20 years. Haideți să dăm peste după 20 de ani. I married my wife. M-am căsătorit cu soția mea. Sharon married a guy, his name is Lenny. Sharon s-a căsătorit cu un tip, îl cheamă Lennon. 20 years later we meet. După 20 de ani ne întâlnim. Sharon looks like she got run over by a truck. Și Sharon arată ca și cum a fost călcată de camion. Honestly, her face is all worn out and haggard. Fața ei este zbârcită, obosită. She's 40 years old. Are doar 40 de ani. What happened to Sharon? Ce s-a întâmplat cu Sharon? Lenny, her husband, Lenny. Lenny, soțul ei. Lenny made her that way. El a făcut-o să arate așa. She wasn't that way when she was dating me. Ea nu arăta așa când am văzut-o eu. So, guys, I could look at a wife Băieți, eu pot să mă uit la o soție and I could tell what kind of marriage they got.
Și pot să-mi dau seama ce fel de căsnicie au Because if el. a wife looks like she's all emotionally beat up Dacă soția pare că a fost bătută emoțional, and she's worried and she's stressed, este îngrijorată, e stresată, it doesn't take a brilliant man to figure out what's going on. nu ai nevoie de un om de știință ca să-și dea seama ce se întâmplă. So take care of your wives. Așa că aveți grijă de soția voastră. That's it. Asta e tot.